Telespectatori, bună seara! Urmăriți în continuare emisiunea informativă Evenimentul Zilei. Romii din orașul Soroca pleacă în masă, în străinătate. Ei spun că își iubesc țara și totuși o părăsesc odată cu venirea toamnei, pentru a-și întreține familiile și casele imense. În orașul Soroca, supranumit și capitala europeană a romilor, locuiesc oficial circa 1200 persoane de naționalitate romă. De fapt, însă fiecare al șaptelea locuitor al orașului este rom. Întreaga comunitate locuiește în partea din deal a orașului, care a rămas pustie odată cu venirea toamnei. Mai mult de jumătate dintre aceștia, printre care și baronul Artur Cerari, au plecat la muncă peste hotarele țării. Sunt nevoit să duc să fac un ban și dacă nu este posibilitatea să fac în țară la dâns, e clar lucru că să duc peste hotarele țării pentru ca să acumuleze careva bani și să vii cu dâns și înapoi în țară să trăiască. Pentru că trăim aici, țara noastră este Republica Moldova, oraș Soroca unde noi locuim și nu ne este indiferent. Și impozitele mari pe imobil îi determină să plece după bani grei, susține Cerari. Astăzi, pentru o casă nefinanțată sau pentru o casă care a fost construită de străbunei sau de bunei noștri, avem de plătit de la 10.000 în sus impozite pe aceste case. Cum se primește asta? Moșneagul acela, care sau baba aceea, care are 70 de lei, romii practic nici pensii nu primesc, majoritatea dintre înșii. La 99% nu primesc pensii, pentru că nu au avut staj de lucru, nu au lucrat, au migrat toată viața. Destinația principală a romilor este Rusia, iar ocupația de bază este comerțul. În primul rând, e că Rusia e mare. Și este un region, alt region nu e așa ceva. E de acolo și duc acolo și vă. Alta firme în Moscova au deschis. În Ufa, în Bașchirie, acolo, în alt oraș, au deschis firme și casă, ori spes adejda, au deschis magazin. Rămân bătrâni și ne închide casa după pulte, plătesc la poliție și pune pe pulte casa. Casele cu multe nivele, familiile numeroase necesită cheltuieli mari, care sunt peste puterele lor aici, în țară. De aceea romii preferă să plece deseori împreună cu copiii de vârstă școlară. Și copiii sunt mai puțini, ei învață acolo unde sunt părinții. Eu luat părinții în col, dar și să facă aici în țară dacă ei n-au de muncă. La detișchi că uciță tam 4 mese, tam 4 mese, dar e păstă în etul nășu, stabil în stetul. E trebuită, știu de dat. Deși în familiile rome se obișnuiește ca femeie să îngrijească de copii și gospodărie, unele dintre ele spun că le-ar place să se angajeze în câmpul muncii. Și vreau să luă stulul, și povar, că să fac mâncare. Trei moldoveni au fost găsiți într-un tir cu lemne de polițiștii români la frontiera cu Ungaria, anunță agenția Știrea Zilei. Potrivit poliției, femeile au plătit câte 2000 de euro fiecare unui necunoscut, care le-a promis să le ducă în Italia. Femeile spun că au ajuns în România legal, iar de la Iași au fost urcate într-un tir ce transporta lemne în Polonia. Cele trei tinere sunt cercetate acum pentru tentativă de trecere frauduloasă a frontierei. Șoferul în vârstă de 29 de ani a scăpat basma curată, pentru că, spune el, habar nu avea de femeile ascunse printre scânduri. Câteva sute de pensionari nemulțumiți de majorarea tarifelor la apă și transport au blocat circulația în centrul Chișinăului. Primarul Dorin Chirtoacă a fost bruscat de mulțime în timp ce încerca să convingă să protesteze în piață. După aproape 5 ore de proteste, bătrânii au reușit să convingă municipalitatea să reexamineze decizia de majorare a tarifelor. Jos tariful! Jos tariful! Am 714 lei. Cu ce să trăiesc eu? Medicamentele, numai eu pe lună plătesc câte 400 ceva. Cu ce? Dar ce să mai mănânc? A если 9 lei будет, что мы будем платить? Ихний базар, ихнее питание? Они будут питаться за наш счет. Sunt manipulați de Partidul Comunist. Pentru a tensionat situația la primărie, la actuala guvernare care a venit acum. La scurt timp după ce au ajuns în fața primăriei, pensionarii au blocat circulația pe Bulevardul Central. Primarul a încercat să convingă pensionarii să protesteze în piață, dar fără succes. În cele din urmă, reprezentanții protestatarilor au fost invitați la negocieri. Eu cred că acum de
protest sunt din cauza sărăciei cetățenilor. Din cauza că oamenii n-au pensii și salarii decente și nu pot plăti. Încă mai săraci. Păi, problema nu este în decizii. Problema este că oamenii trebuie să aibă venituri decente. După aproximativ 3 ore de negocieri, părțile au convenit să fie reexaminată decizia de majorare a tarifelor la apă și transport, care urma să intre în vigoare la 1 octombrie. Consilierii se vor întruni miercuri pentru a decide dacă acceptă revendicările pensionarilor. Între timp, circulația în centrul Chișinăului a fost deblocată. Protestatarii susțin însă că nu vor ceda în fața autorităților. Cu o seară înainte de proteste, pe internet au fost publicate imagini video cu o femeie care cheamă la proteste în Chișinău din numele Partidului Comuniștilor. Căldura, papă și-a ținut la fărere și-a ridicat de-a cășit. Și-a găsit ca să mereți și ce s-a făcut și-o ghipă. Pentru cum așa, să fărniți, fărniți, îi vor să ne rămânem fără casă și fără nimic. Ok, dar și nu ne cheamă până acolo. Ce? Trebuie să fie un lider și ne va la trebuie să fie. Este, dar și? Este deputatul nostru. A nostru, deputatul fie ridicat. Partidul Comuniștilor nu a comentat deocamdată imaginile publicate pe internet. Stimați telespectatori, ați urmărit emisiunea informativă, evenimentul săptămânii. La revedere! O seară liniștită vă dorim!